Ședința solemnă a Sfântului Sinod al Bisericii noastre s-a desfășurat în reședința patriarhală, sub președinția Preafericitului Părinte Patriarh Daniel. Preafericirea sa a binecuvântat mai întâi sala sinodală din reședința patriarhală, care a fost restaurată și înfrumusețată recent. Pentru coordonarea amplului proiect care a cuprins restaurarea și înfrumusețarea sălii sinodale, precum și consolidarea și împodobirea cu mozaicuri a salonului Sfinților Români, Preafericirea sa i-a oferit protosingherului Lucian Bujor Ordinul Sfântul Ioan Gură de Aur pentru clerici. În cadrul ședinței solemne au fost evaluate cele mai importante manifestări cu caracter religios, duhovnicesc, cultural, editorial și mediatic, desfășurate de eparhiile Patriarhiei Române din țară și din străinătate în anul 2015. După citirea raportului sinteză, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a subliniat faptul că într-o lume risipită, fragmentată și dezorientată, anii tematici, omagiali și comemorativi propuși de Sfântul Sinod al Bisericii noastre reprezintă o adevărată binecuvântare. Este nevoie să aprofundăm atât aspecte ale credinței, cât și ale vieții sacramentale, liturgice, ortodoxe, precum și aspecte ale priorităților noastre misionare. Foarte adesea, nevoile sunt crescânde și multiple și e nevoie în această perspectivă să vedem care dintre priorități sunt mai urgente și unde este nevoie de mai multă co-responsabilitate și cooperare. Este bine să vedem că mulțimea temelor posibile, cele care se leagă permanent de esențialul credinței și al vieții bisericești, trebuie să rămână o constantă. Pe de altă parte, apar și provocări noi care necesită accente mai intense. De asemenea, întâi stătătorul bisericii noastre s-a referit la secularizarea în timpul regimului comunist și la cea din zilele noastre. Acum există o nouă formă de secularizare, multiplă și, desigur, foarte agresivă sub pretextul libertății. De aceea avem o mare nevoie de o reflecție comună. Facultățile de teologie, seminarele, trebuie să dezvolte o teologie misionară, nu doar apologetică, mai mult decât atât, una inteligentă, care să transmite credința, nu doar să o apere. Și aici, această antrenare a lucrării ierarhilor, împreună cu școlile, împreună cu clerul, cu mănăstirile și cu mirenii, este o constantă a vieții noastre bisericești. Preafericirea sa a precizat totodată că pentru anul 2017 este propusă ca temă principală în Patriarhia Română cinstirea sfintelor icoane și omagierea iconarilor și a zugravilor sau pictorilor bisericești. De asemenea, 2017 va fi declarat și an comemorativ al Patriarhului Justinian și al apărătorilor ortodoxiei în timpul comunismului.